Salutare lume, sunt Raul și bine ați venit la episodul 2 din Minecraft Pocket Edition. Din păcate nu știu ce s-a întâmplat, fiindcă, după cum vedeți, eu eram mort. Dar va trebui să căutăm ca să... un creeper. Mai ocupat și căuta loc. E cam rău să ne luăm așa pe timp de noapte. Dar uitați-vă, la țara asta, cred. Uite, pe pagina aceasta. Da, lumină. Acum lumină acolo. Dar în episodul de azi, fiindcă eu eram mort când am intrat, voi voi căuta locul de care l-am găsit și voi lua ce ne trebuie. Cum spuneam, uite deșert, uitați, deșert și să luăm. Episodul nu va fi lung. Din nou. Dandelion, să facem un dandelion. Da. Facem stick-uri în asta. Și ne va mai trebui pentru nu pickaxe, topor, încă niște bucăți de lemn. Să punem aici crafting table-ul. Să facem două topoare. În moment, cum am spus, nu vom face nimic mare lucru. Dar promit că din episodul viitor, probabil 99, ne vom apuca de casa și cu terminarea casei vom evolua casa cu etc ce ne va trebui. Iar după aceea, la un moment dat voi încheia seria și mai vă apuca tot de Minecraft Pocket Edition, dar tot Minecraft Pocket Edition voi face, dar cred că ca minigame-uri m-au interesat. Casa nu va fi mare, pentru că nu vom face mare lucru. Niciodată nu mi-a plăcut la casele mari. Sau tot am auzit, tot am plânge. Am spus mulți prieteni că fac de obicei și când mă rog, fac casele pătrate, nu știu ce. Tăpița asta, da? Și acum hai să le fac pe plac. Că m-au cam zăpăcit. Și s-ar putea să filmez și cu un prieten de-al meu, Flydansky, tot Minecraft Pocket Edition. Dar să vedem cum crezi că va face. Dar să vedem dacă chiar se va ține cuvânt. Tot a făcut videoclipuri cu FIFA, cu nu știu ce, Super Bowl-uri, care erau super. Dar s-a lăsat, până la urmă, dar nu știu de ce. Noi să facem, terminăm toporul. Să facem pe lemn
prelucrat. Și what? Ați auzit? Oh. Băiatul, nu că scuze așa. Tu beiți, băiatul? Doar n-am făcut o să dea târziu asta. Din ce să facem lemnul, facem boninuri. Facem lemn. Să aruncăm dandelionul sau îl putem lăsa să mai luăm puțin. Ce? Așa. Luăm câteva flori. Nici ar fi lac. Ups. Luăm și să luăm și căpiteul. Uitați, zombie cum ard ca lava. Să prind. Fac. Căutăm locul perfect. Slenderman. Ce mi-a dat-o, domnule? Nimic? Oh. Nu e așa, cred că am dropat și totul. Dar nu este problemă. Că nu aveam foarte mult nevoie de lemn, nu avem destul de permanent. Da, paianele. Este o atmosferă liniștită. Cum pot să ne dăm? Până vă uitați! Aleluia! Surpriză! Haide, uitați-mă! Frumusețe! Casa mea! Acum era chiar aici. Dar acestea spawnă, mai ales spawnă direct mort. Deci nici nu am putut să știu exact pe unde sunt. Dar uitați, Doamne, minune! Nu să scuze, șeful. Fac! Și să rămâne așa. Să rămână. Nu. Da. Dandelion. Facem aici ceva cu ușa. De fapt, aici sus va fi o... Voi face, cum am spus, o scară. Vezi pe acolo.
Și aici va fi lacul. Voi prângi așa. Pe aici voi face voi face o barcă, ceva, deci voi face. Și cam atât cu episodul de azi. Vă mulțumesc pentru vizionare, pa, pa!